acest cadru mă simt exact ca Heidi, era una din poveștile mele preferate atunci când eram mică, eram în clasele 1-4, citeam foarte mult. Una dintre activitățile mele preferate vara era să stau în hamac și să citesc tot felul de povești și să-mi imaginez că voi călători în tot felul de locuri. Atunci călătoream doar cu imaginația, dar acum sunt atât de fericită că pot călători în realitate și că mă pot bucura de toate aceste locuri frumoase. Chiar și împăratul Japoniei a stat la acest hotel, am văzut câteva fotografii, există o cameră tip muzeu, unde am văzut câteva fotografii cu împăratul Japoniei, deci wow, chiar wow, împăratul Japoniei și apoi eu, Ana, în Tokyo, am venit aici, bine, acum sunt Ana în Niigata. Konnichiwa! Arigatou gozaimasu! Așteptăm să mai vină cineva, dar m-am urcat în autobuzul care mă va duce în inima munților la hotel, abia aștept.スパは、大浴場の2個隣ですね。すぐ隣でございます。În anul 1937, la poalele impunătorului munte Miyoko, a luat naștere o adevărată bijuterie montană, hotelul Akakura Kanko. Muntele Miyoko, cunoscut sub numele de Echigo Fuji, se află în prefectura Niigata, la nord de Alpii japonezi. Acești Alpi, un lanț muntos ce traversează centrul insulei Honshu, sunt împărțiți în 3 grupe principale: Alpii de nord, Hida, Alpii centrali, Kiso, și Alpii de sud, Akaishi. Deși muntele Miyoko nu face parte din acest lanț, el și regiunea din jurul său sunt renumite pentru peisajele spectaculoase, comparabile cu cele din Alpi. Numele Echigo Fuji este un termen afectuos folosit pentru a descrie muntele Miyoko. Echigo se referă la vechea provincie Echigo, care acoperă o mare parte din actuala prefectură Niigata, iar Fuji face referire la celebrul munte Fuji. Prin această comparație, muntele Miyoko este recunoscut ca fiind la fel de impresionant și frumos ca Fuji, dar în regiunea Echigo. Hotelul Akakura Kanko, situat la o altitudine de aproximativ 1000 de metri, și-a deschis porțile ca unul dintre primele resorturi montane autentice din Japonia, inspirat de renumitele resorturi elvețiene. De-a lungul anilor, acest hotel a devenit o destinație preferată pentru iubitorii naturii magnifice din Miyoko, indiferent de anotimp. Oaspeți din toate colțurile lumii, inclusiv numeroși demnitari, au fost întâmpinați cu căldură și au fost cuceriți de atmosfera de poveste care domnește aici. În holul hotelului vei fi întâmpinat de un covor roșu, mobilier clasic și un șemineu care arde cald și luminos în seriile reci de iarnă. Privind pe fereastră, vei descoperi o priveliște spectaculoasă a munților Shinetsu, o panoramă care îți taie răsuflarea. Această priveliște încântătoare poate fi admirată și din camerele confortabile sau din restaurant, unde bucătarii talentați pregătesc delicatese franțuzești folosind cele mai proaspete ingrediente locale. După o zi plină de explorări, nu există nimic mai plăcut decât o baie în apele termale ale hotelului, izvorâte direct din adâncurile muntelui Miyoko. Apa fierbinte și bogată în minerale îți alină oboseala, iar fiecare moment petrecut aici te face să te simți cu adevărat răsfățat. Hotelul poartă o poveste unică, la fel ca și fondatorul său, Kishichiro Okura, omul care a pus bazele unor hoteluri legendare din Japonia, precum Hotelul Imperial din Tokyo și Hotelul Okura. Deși clădirea originală a fost distrusă într-un incendiu în 1965, hotelul a fost reconstruit cu grijă un an mai târziu, păstrându-și tradițiile și angajamentul pentru excelență. Astăzi, istoria bogată a hotelului este resimțită în fiecare detaliu, de la priveliștile uimitoare și izvoarele termale, până la mesele rafinate, servite cu eleganță.
aceasta astăzi este, din păcate, ultima mea seară aici, chiar dacă 5 zile păreau destul de mult, imediat trece timpul când te distrezi și astăzi stau la un hotel foarte special unde îmi doream de foarte mult timp să ajung, pentru că l-am descoperit în această carte care se află și aici în camera de hotel și am văzut-o la alt hotel, tot din acest lanț hotelier unde am stat de mai multe ori, se numește Tofuya Resort and Spa, dar hotelul la care stau astăzi aici în prefectura Niigata se numește Akakura Kanko Hotel și îmi doream, v-am zis, de foarte mult timp să vin aici și dacă tot veneam în prefectura Niigata, mi-am prelungit așa puțin excursia special pentru acest hotel. Este destul de greu de obținut o cameră acum fiind sezonul vacanțelor și este foarte renumit printre japonezi acest hotel, dar sper că și mai mulți străini vor afla despre acest hotel, deși ceea ce este special la acest hotel este că nu este tradițional japonez, este inspirat de resorturile montane din Elveția și cadrul este superb, cadrul înconjurat de munți, înconjurat de alpii japonezi, nu știu dacă știați, dar și Japonia are alpii ei și este foarte frumos aici și peisajul și am filmat câteva cadre și cu drona. Am venit astăzi la ora 2 ca să mă bucur din plin de tot ce are de oferit acest hotel și am fost mereu pe grabă să merg și acolo și acolo și am avut cina de la ora 7:30. În seara aceasta am avut o cină în stil franțuzez după 3 seri în care am mâncat în stil tradițional japonez la Ryokan. Chiar mi-a prins mine, mi-era puțin dor de puțină pâine și preparate extraordinare. A fost cina foarte bună în stil franțuzez, mi-a plăcut și am gustat și vin făcut aici în prefectura Niigata. Am avut puține emoții pentru că de data aceasta n-am mai avut o cameră privată, așa că atunci când am intrat în restaurant erau numai cupluri, iar eu singură. A fost puțin emoționant, dar apoi ei veniseră mai devreme, cred că începuseră la ora 6 cina, iar eu am început la 7:30, deci era pe terminate, așa că apoi am rămas singură în tot restaurantul, dar a fost foarte bună mâncarea. Îmi place să merg să iau prânzul singură și merg deseori și în Tokyo, dar cina singură, sincer, nu prea am mai luat, așa că am avut și emoții, dar tot m-am simțit foarte bine și cei care, chelnerii, au avut grijă de mine și am stat de vorbă și am întrebat ce îmi recomandă, i-am întrebat despre zona aceasta, a fost foarte interesant și acum vreau să merg și la saună, au saună, deci chiar dacă este un hotel în stil european, în stil vestic, au onsen, deci abia aștept să merg la onsen și mâine dimineață o să merg din nou. Mâine dimineață vreau să mă trezesc pentru răsărit, pentru că un alt motiv pentru care voiam să vin aici în luna iulie este faptul că sunt mai mari șansele pentru a vedea uncai. Cred că v-am mai zis de uncai, este marea de nori care se formează atunci când ești la o altitudine destul de înaltă, iar hotelul acesta este situat la 1000 de metri la nivelul deasupra mării și este înconjurat de munți, așa că avem mari șanse de a vedea uncai. Este un fenomen foarte des întâlnit aici și mai ales să nu scria și aici în cartea aceasta în lunile iunie și iulie sau în octombrie. Deci am înțeles, deci sper să am noroc, mâine urați-mi succes. Oricum am văzut un apus foarte frumos, dar dacă aș putea vedea și răsăritul mâine ar fi super și este foarte interesantă această carte, chiar una dintre ele nici nu mai știu care am achiziționat-o și eu de la celălalt hotel, dar sincer nu am avut timp să o citesc pe îndelete, așa că am citit partea despre acest hotel aici. Este scrisă de un japonez care stă 250 de zile pe an la hotel, nu știu dacă în fiecare an, dar e super, chiar din 360 de zile câte are un an, el stă 250 la hoteluri, deci super viață, chiar îmi doresc și eu așa, să devin așa. Îmi place foarte mult să stau la hoteluri din acestea, să le descoper povestea și să mă bucur de zona în care sunt ele. Înainte, hotelurile pentru mine nu reprezentau decât un loc unde dormi și un punct pe care să-l folosești ca să mergi să vizitezi diverse obiective, dar acum am ajuns să călătoresc special pentru un hotel, ca astăzi am venit în zona aceasta special pentru acest hotel, deci atunci când merită hotelul, chiar merită să faci călătoria special pentru a sta la un anume hotel.
așa că mă bucur foarte mult și foarte interesant că au și cărțile acestea. Aceasta este scrisă de o japoneză care este instagrameriță și ea, chiar ne urmărim reciproc pentru că mi-a recomandat un loc în Hokkaido și e prietenă cu un prieten de-al meu japonez fotograf și ea ne-a recomandat un super loc. Ea promovează zekkei în limba japoneză, înseamnă peisaje extraordinare și totul a început de la o pagină de Facebook, 100 Shinuma de ni ikitai sekai no zekkei. Deci peisaje extraordinare pe care vreau să le văd până voi muri. Și aceasta este ediția pentru hoteluri, iar acest hotel este și aici, în această carte. Deci 3 cărți în total în care menționează acest hotel, se află aici în camera de hotel și se aflau și în camere, deci am stat, acest lanț hotelier are în total 3 hoteluri, 2 dintre ele sunt destul de aproape de Tokyo și anume în Izu, Tofuya Resort and Spa, unde am stat eu de 3 ori în diverse anotimpuri diferite, vara, primăvara și toamna, Izu Hotel Resort and Spa, care este în stil european ca și acesta, Akakura Kanko Hotel și uitați, acesta apare și aici, cam acesta este peisajul pe care sper să-l văd mâine din suflet. Urați-mi succes, după cum v-am zis. Și să vă arăt rochița mea cu care m-am îmbrăcat astăzi la cină. Am găsit-o anul trecut și mi-a plăcut foarte mult, mie îmi plac foarte mult, v-am spus, hainele colorate și cu modele florale mai ales. Sper că vă place și vouă. Și o să mă schimb imediat în yukata ca să merg la spa și la onsen, abia aștept. Și apoi trebuie să mă culc ca să mă trezesc mâine de vreme, este răsăritul foarte devreme acum vara, la ora 4:50, deci pe la 4:30 trebuie să mă trezesc.
Viața de aici, de la Kakura Kanko Hotel, este o atmosferă atât de plăcută aici și sunt numai 24 de grade, cam cu 10 grade mai puțin decât în Tokyo. Și mi-amintește de excursia mea din Hokkaido de vara trecută și acolo sunt cam aceleași temperaturi. Este foarte plăcut și foarte plăcut să stai afară și să mergi la onsen, pentru că onsenul are apă foarte caldă, așa că pe temperaturile acestea este numai bine. M-am trezit astăzi să văd răsăritul la ora 4:30. Din păcate nu am avut noroc cu Uncai sau Marea de Nori. Asta este un fenomen natural care este destul de greu de văzut și sunt mai multe condiții care trebuie să fie împlinite. Din păcate ele nu au fost împlinite în dimineața aceasta. Am văzut nori, foarte mulți nori, dar nu o mare de nori așa cum îmi doream. O să vă las o fotografie cum ar arăta dacă vedem acest fenomen. N-am avut noroc decât o singură dată în Hokkaido, toamna, să văd acest fenomen, dar de atunci am mai încercat de multe ori. Am încercat și vara trecută tot așa la un hotel unde este renumit că poți vedea Uncai și la fel și aici am vrut să încerc. Din păcate v-am zis n-am avut noroc, dar avantajul este că atunci când stai la un hotel nu e nicio problemă, n-ai văzut fenomenul, te întorci în cameră și mai dormi puțin, dar dacă mergi undeva pe munte special, cum am fost atunci în Hokkaido, am făcut de 2 ori, am încercat și acolo și prima oară nu am văzut, a doua oară am văzut, dar mergeam în acel loc special pentru a vedea acest fenomen. Aici, dacă avem noroc, bine, dacă nu, tot bine, așa că dacă am făcut câteva fotografii, chiar dacă nu era acest fenomen, și după am mai dormit încă 2 ore, m-am întors în cameră și am dormit, apoi am fost la micul dejun în stil japonez și vestic, deci și european și japonez. Am mâncat mai mult preparate, că v-am spus, mi-era puțin dor, am mâncat salam, brânză și aveau și sparkling wine, vin spumant la micul dejun. Am băut și eu un păhărel foarte bun, așa pe lux și opulență. Da, este un loc foarte relaxant, unde chiar m-am relaxat și simt așa că este ca un fel de meditație. Astăzi este din păcate ultima zi a excursiei mele, chiar aș vrea să stau mai mult. Îmi place mult aici și temperaturile, v-am mai zis, sunt ideale. Nu vreau să mă întorc în Tokyo, unde este foarte cald, foarte aglomerat. Îmi place foarte mult aici în natură. Dar da, astăzi trebuie să mă întorc ca să profit din plin și de ultima zi a excursiei mele. O să merg și la spa astăzi, că au aici un spa renumit cu foarte multe premii primite. Așa că abia aștept să merg și la spa, după care mă vor trimite înapoi la stația de tren și de acolo lungul drum înapoi către Tokyo durează cam 2:30, aproape 3 ore. Cu trenul voi lua și un tren local și un tren Shinkansen, cred trebuie să mai caut o dată. Și da, sper că vă plac vlogurile acestea pe care le-am filmat în prefectura Niigata. M-am străduit să îmbunătățesc așa puțin și sunetul și imaginea și dacă aveți sugestii ce ați vrea să mai vedeți din Japonia, dacă vreți să mai vedeți, să vă mai iau cu mine în astfel de excursii, vă rog să-mi scrieți în comentarii și să ne revedem cu mine, adică rămâneți aproape, încă nu închei vlogul, abia este de dimineață, dar da, rămâneți aproape dacă vreți să vedeți cum am petrecut ultima zi aici în prefectura Niigata. Foarte frumos acest kimono format din 2 bucăți care se pune peste yukata și scrie acolo că nu avem voie să mergem la restaurant fără să purtăm și asta pe deasupra, probabil așa este mai elegant, dar totuși nu avem voie să mergem la restaurantul franțuzesc îmbrăcați așa, deci doar pentru restaurantul japonez, pentru micul dejun, așa că m-am îmbrăcat așa la micul dejun pentru că îmi plac foarte mult culorile, acest mov lila este culoarea mea preferată. Și cam așa arată. Un alt lucru care îmi place foarte mult la acest hotel este că check-out-ul este foarte târziu, la ora 12, deci mai am timp puțin să mă bucur de această cameră foarte frumoasă și să mă odihnesc puțin și să mă pregătesc de spa și apoi de lungul drum înapoi spre Tokyo. Alt lucru interesant de care nu știam până să vin aici este că
Chiar și împăratul Japoniei a stat la acest hotel, am văzut câteva fotografii, există o cameră tip muzeu, unde am văzut câteva fotografii cu împăratul Japoniei, deci wow, chiar wow, împăratul Japoniei și apoi eu, Ana, în Tokyo, am venit aici, bine, acum sunt Ana în Niigata, că de 5 zile stau aici în prefectura Niigata. Sper că v-am inspirat și pe câțiva dintre voi să veniți aici în Niigata. Când veniți în Japonia, toți turiștii merg în Tokyo, Kyoto, Osaka, desigur că acestea trebuie văzute, dar la cât de aglomerate sunt acum, e păcat că Japonia este totuși atât de mare, sunt 47 de prefecturi și e păcat că oamenii nu merg să descopere și mai mult în afara acestor 3 obiective principale. Așteaptă locuri extraordinare, o Japonie autentică, natură, obiceiuri, tradiții, exact ca pe vremea samurailor. Este foarte frumoasă această zonă. Eu m-am îndrăgostit de nordul Japoniei încă de când am vizitat pentru prima oară, acum câțiva ani, și de atunci revin cu drag aici, deși încă mai am prefecturi pe care nu le-am vizitat încă. Îmi place să revin în cele care mi-au plăcut foarte mult, cum sunt și acestea din nord, deși în prefectura Niigata nu văzusem foarte mult. Acum am avut ocazia să văd mai multe locuri și chiar îmi doresc să revin în alt anotimp, să văd și mai multe locuri. Mi-aș dori foarte mult și toamna, iarna mai ales. Iarna este superbă aici, să mai vin aici la schi și să merg la onsen. Iarna, cred că este super peisajul de iarnă de aici. Chiar le povesteam, m-au întrebat cum este în România, dacă avem zăpadă și le-am spus că în ultima vreme, din păcate, nu prea mai avem zăpadă. Când eram eu copil, era mult mai multă zăpadă, dar acum, din păcate, nu prea mai este zăpadă la noi și tocmai sper să nu se întâmple același lucru și aici în Japonia. Din păcate, cu încălzirea globală, sper să... Chiar anul acesta a fost mult mai puțină zăpadă decât era de obicei și este trist. Eu îmi doresc să avem zăpadă și de acum încolo. Și da, urmează să mă schimb, să-mi pregătesc bagajul și să mă pregătesc să părăsesc această cameră superbă și acest loc superb. Din păcate ar fi trebuit să stau 2 zile aici, era mult mai bine. Am văzut că mulți alții oaspeți stau cam 2 zile de obicei, deci da, data viitoare sper să stau și eu 2 zile, să mă bucur și mai mult de acest loc minunat.
în acest cadru mă simt ca Heidi sau Heidi, era povestea mea preferată când eram mică, sau ca Alice în Țara Minunilor, care descoperă mereu locuri noi. Când eram în clasele 1-4 mai ales, una dintre activitățile mele preferate în vacanța de vară era să stau în hamac și să citesc, să călătoresc cu imaginația în tot felul de locuri îndepărtate. Acum sunt foarte fericită că pot călători și în realitate în astfel de locuri de vis și vă pot prezenta și vouă călătoriile mele aici pe YouTube. Și este super peisajul și atmosfera, temperaturile. Este deja ora 1 și tot este foarte răcoare aici, deci nu am probleme să stau cu mânecă lungă și rochia aceasta la fel, chiar dacă pare groasă, mă simt foarte bine în ea. Este rochia mea preferată, probabil m-ați văzut cu ea, o să credeți că nu mai am alte haine, dar am vrut să vin cu un bagaj cât mai mic și mai avea și alte ținute, dar pur și simplu mi se pare că rochia aceasta se potrivește foarte bine cu atmosfera de aici din Niigata și am combinat-o cu mai multe bluzițe. Astăzi m-am îmbrăcat cu ia tradițională făcută de mama mea, îmi place foarte mult și sunt foarte admirate iile și de doamnele japoneze, mereu îmi zic, e făcută manual, că broderia aceasta au și ei un fel de broderie de genul acesta în nord, în prefectura Aomori și este puțin similar stilul, de aceea sunt mereu impresionate doamnele japoneze când mă văd purtând o astfel de ie. Și nu vreau să mă întorc în Tokyo, am zis să mă mai bucur cât mai pot de natură, pentru că apoi mă voi întoarce în Tokyo, la aglomerație, la oameni, clădiri și căldură, mare căldură. M-am bucurat din plin, aș vrea să stau vreo lună aici, cât e foarte cald, mai ales urmează luna august, acum este sfârșitul lunii iulie și luna august este cea mai călduroasă și nu o aștept, sincer, aș vrea să am o casă și să stau aici, să mă bucur de munte, de natură, să lucrez de aici, să editez, am foarte mult de editat, așa că cum mă întorc, nu prea cred că o să ies prea mult prin Tokyo, nu știu dacă mai continuăm seria Ana în Tokyo în luna august, pentru că este foarte cald și am foarte mult deja de editat pentru Ana în Niigata. Și da, sper că v-a plăcut această serie. Acum mă pregătesc să merg la masaj. După masaj nu știu dacă voi mai avea o față de făcut vlog. Și după o să iau trenul înapoi spre Tokyo. Poate mai filmez așa puțin drumul spre Tokyo. Am văzut că trebuie să schimb în Nagano și din Nagano iau un Shinkansen direct către stația Tokyo. Și da, sper că v-au plăcut vlogurile de aici din Niigata. Sper că v-a plăcut vlogul de astăzi. Dacă v-a plăcut, ca întotdeauna, nu uitați să dați un like, mă ajută foarte mult, să vă abonați și vă mulțumesc din suflet pentru toată susținerea voastră și că mi-ați fost alături în această excursie. Chiar dacă am fost singură, nu m-am simțit deloc singură, m-am simțit foarte bine și v-am avut alături și pe voi și mă bucur că am putut să vă arăt astfel de locuri frumoase. A fost o excursie foarte reușită, fără peripeții, m-am simțit foarte bine și în prima parte cu turul și în a doua parte singură și vreau să vă mai iau și în alte aventuri. Dacă vă plac astfel de vloguri, aștept comentariile voastre, aștept părerile voastre în comentarii. Vă mulțumesc că v-ați uitat la mine și vă aștept în următoarea aventură. Pa, la revedere, sayonara, matane! Este atât de răcoare aici că încă mai sunt și hortensiile înflorite. Acela trebuie să mă întorc la hotel pentru spa. Gata și sesiunea de spa, a fost super masajul, mă simt o nouă persoană, chiar simt că am reînviat, mi-a prins foarte bine. Prima oară am fost la masaj acum mulți ani în Bali și de atunci n-am mai fost niciodată până în martie, când am fost tot la un hotel din cadrul acestui lanț, care este renumit pentru spa-urile lor foarte bune și care au obținut multe premii, așa că am zis că merită să încerc și acum am vrut să încerc din nou și mi-aș fi dorit să fi luat un plan mai lung, pentru că mi-aș fi dorit și mai mult, poate 90 de minute, dar a fost super, a fost numai bine și acum am multă energie și trebuie să mă întorc în Tokyo. Am zis să mai filmez câteva cadre cu drona, bine că nu plouă, că normal astăzi ar fi trebuit să plouă, conform prognozei, dar uite că nu plouă, eu sunt Hareon, se zice în japoneză, femeia care aduce soarele, am de obicei noroc de vreme bună atunci când călătoresc și da, cam asta a fost, am încheiat deja vlogul, dar am zis să vă arăt câteva cadre filmate cu drona.